Lumea este plină de oameni misterioși care au avut un impact mare asupra istoriei. Oameni care au urmat un stil de viață bizar, secretos și care au murit fără să dea nicio explicație în legătură cu adevăratele lor motive. În multe cazuri vorbim despre agenți secreți, spioni, oameni de știință sau oameni cu puteri paranormale. Faptele acestor indivizi au iscat controverse și foarte multe teorii ale conspirației. În episodul de astăzi o să vă prezint câteva personaje istorice foarte misterioase. Dar înainte de a începe, nu uitați să apăsați butonul de like, să vă abonați la canal și să verificați clopoțelul pentru a fi la curent cu următoarele clipuri pe care o să le postez. Wolf Messing a fost născut în anul 1899 într-o familie de evrei săraci din orașul Gora, situat la 25 km sud-vest de capitala Poloniei, Varșovia. Încă din adolescență, Messing pretindea că este clarvăzător, telepat și medium. Acesta putea anticipa viitorul prin telepatie și prin limbajul corpului. În timpul spectacolelor sale, el intra într-un fel de transă și încerca să găsească obiectele ascunse. Messing le-a atras atenția chiar lui Albert Einstein și Sigmund Freud și a devenit celebru după cel de-al doilea război mondial. În 1937, Wolf Messing i-a prezis moartea lui Hitler și eșecul invaziei naziste în Rusia. După această predicție, a fost nevoit să se mute în Rusia, unde a fost obligat să-și arate abilitățile în fața lui Stalin. Pentru a se convinge de puterea sa, Stalin l-a trimis la o bancă cu o bucată albă de hârtie pentru a-l convinge pe funcționarul băncii că este un cec de 100.000 de rubi. El a dus la capăt provocarea și apoi a înapoiat bani. Un alt fapt curios și celebru este apariția lui în biroul lui Stalin fără niciun fel de document, prezentându-se în fața agenților de securitate ca șeful acestora, manipulându-i prin puterea gândului. Messing a scris o carte autobiografică intitulată Despre mine, în care spunea: abilitatea mea de a vedea viitorul poate părea că se contrazice cu înțelegerea materială a lumii, dar nu există nicio particulă supranaturală în actul preconiției. Wolf Messing s-a stins din viață în anul 1974, lăsând în urmă multe fapte neexplicabile și întrebări fără răspuns. Fulcanelli este pseudonimul celui mai faimos alchimist francez, a cărui adevărată identitate a rămas necunoscută și care a acționat la sfârșitul secolului al XIX-lea. Viața și realizările sale sunt acoperite de multe misteri, însăși numele său ajungând un brand printre fenomenele culturale ale vremii. Una dintre cele mai extravagante relatări este aceea în care discipolul său devotat, Eugen Cansilet, a transformat cu succes 100 de grame de plumb în aur pur, folosindu-se de o mică cantitate de praf al proiecțiilor, substanță dăruită lui de către ilustrul său maestru. Se crede de asemenea că spre sfârșitul celui de-al doilea război mondial, Eberul, temutul serviciu secret german, a declanșat o vânătoare fără rezultat pe urmele lui Fulcanelli, despre care aceștia credeau că ar deține secretul realizării armelor nucleare. Fulcanelli s-a întâlnit mai apoi cu un fizician francez, căruia a dezvăluit că arma atomică a mai fost folosită contra umanității undeva în trecutul îndepărtat al planetei. Conform declarațiilor lui Cansilet, ultima sa întâlnire cu Fulcanelli a avut loc în anul 1953, undeva în Spania, într-un castel din munți. Când l-a întâlnit pentru prima oară pe Fulcanelli, acesta avea în jur de 80 de ani, în timp ce la ultima lor întâlnire, Fulcanelli ar fi trebuit să aibă vârsta de 114 ani, nu 50, așa cum arăta și cum pretindea. Acest fapt a dus la ipoteza că Fulcanelli ar fi descoperit faimosul elixir al tinereții, îndelung căutat de alchimiști. La începutul secolului al XVII-lea, oamenii din sud-estul Europei au început să creadă în existența vampirilor. Aceștia erau temuți și văzuți ca o adevărată problemă a societății, în special în Transilvania. Oamenii de aici au început să dezgroape morminte și să înfigă țăruși de lemn în inimile cadavrelor considerate a fi vampiri. Unii dintre ei au raportat că și-au văzut propriile rude atacând oamenii pe stradă. Astfel, panica s-a răspândit în toată Europa și multe ziare au scris despre acest fenomen. Doi dintre cei mai celebri presupuși vampiri din această perioadă sunt Arnold Paul și Peter Polochnic. În anul 1726, haiducul sârb Arnold Paul a murit în satul Medeugna, lângă râul Morava, situat în apropierea actualului oraș Paraci. Imediat după moartea sa, oamenii au început să-l vadă umblând prin sat sub formă de vampir. Panica i-a îndemnat pe săteni să apeleze la doi doctori militari austrieci. Investigația și raportul doctorilor a fost numită Visum et Repertum și a confirmat existența vampirilor. Raportul spunea că trupul neînsuflețit al lui Arnold Paul a fost responsabil pentru moartea a cel puțin 16 persoane din satul său natal. Trupul său a fost deshumat și găsit aproape complet și nealterat.
cu sânge proaspăt în zona ochilor, nasului, urechilor și a gurii. În urma acestei descrieri făcute de autoritățile austriece, Arnold Paul a fost considerat vampir. I-a fost înfipt un țăruș în inimă, apoi trupul i-a fost ars. Povestea sa a fost publicată pe 11 martie 1732 în jurnalul londonez. Adam Rainer s-a născut în anul 1899 în orașul Graz din Austria și reprezintă un caz medical foarte curios. La 19 ani a fost testat medical și s-a ajuns la concluzia că este foarte scund pentru vârsta sa, iar în anul 1921, când avea doar 1,18 m, a fost declarat pitic. La scurt timp după acest diagnostic, Adam Rainer a început să crească fără semne că s-ar mai opri. La 32 de ani a ajuns la înălțimea de 2,18 m, cu 1 metru mai mult decât la 21 de ani. Această rată uimitoare de creștere l-a slăbit și l-a țintuit la pat. A început să-și piardă vederea și să-i fie foarte greu să mănânce și să se deplaseze singur. În anul 1930, medicii au sugerat că este vorba despre o tumoare în glanda sa pitulară, ceea ce a cauzat o supraproducție a hormonului de creștere. A trăit în condiții nefavorabile până la 4 martie 1950, când s-a stins din viață la vârsta de 51 de ani. În data decesului, Adam Rainer avea o înălțime de 2,34 m. Este singurul om din istorie care a fost clasificat și pitic și gigant. În vara anului 1947, Walter Haut era purtătorul de cuvânt al Bomb Group in Roswell, New Mexico. Pe 8 iulie 1947, i s-a ordonat să comunice presei că Armata Statelor Unite a recuperat un disc zburător din deșert. Comunicatul a fost publicat, însă retras imediat tot de armată. Lui Walter i s-a spus să promoveze faptul că resturile găsite în deșert au fost de fapt ale unui balon meteorologic. Această explicație a tras după sine criticile presei și a dat naștere uneia dintre cele mai mari teorii ale conspirației din istorie, cea a OZN-ului de la Roswell. În ultimii 15 ani din viața sa, el a declarat că a fost martorul prăbușirii OZN-ului de la Roswell, precum și la extragerea unor trupuri extraterestre din acesta. În urma acestor afirmații, în anul 2002, Walter a semnat o declarație sub jurământ, în care povestea experiența sa cu extraterestrii, precum și detalii despre aceștia și nava lor. Aceste informații au fost publicate abia în anul 2007, după moartea lui Walter Haut, în cartea Martor la Roswell, demascând mușamalizarea de 60 de ani. Poe Toaster este porecla unui necunoscut care în fiecare an vizitează mormântul lui Edgar Allan Poe cu unicul scop de a închina un pahar în memoria celebrului scriitor dispărut. Această stranie persoană și-a început seria de pelerinaje anuale în anul 1949, iar de atunci încoace, ciudatul personaj vine în preajma mormântului în fiecare an pe data de 19 ianuarie, în ziua de naștere a celebrului autor american. În ziua respectivă, silueta unui bărbat care poartă un baston argintat se ivește lângă mormântul lui Poe în cimitirul Westminster Hall din Baltimore. În acest loc, misteriosul personaj lasă pe piatra funerară 3 trandafiri roșii și închină un pahar de coniac. Înainte de a pleca, ciudata apariție lasă de fiecare dată sticla de coniac lângă mormânt. Personajul poartă o haină neagră și își acoperă fața cu eșarfă. Grupuri de reporteri și curioși sunt deseori în urma lui, dar până în prezent, din respect pentru tradiția acestui neobișnuit pelerinaj, nimeni nu a încercat să îl contacteze.